solicitarea cel mai important acest drum al județul Bacău, inclusiv al fondurilor de carte vechi și poate la Mănăstirea Montana. Am vizitat și Biserica Ștefania din Borsești, Speșatul din Borsești și Muzeul. A fost un moment impresionant, o reculegere și depunerea mea de orare la Mănăstirea Sucetului Vasile Alexandrei Maria Bota. Și iată menința de a doua parte a zilei. În spațiul plătit funcțional al Bibliotecii Municipale la Bolosetii, unde vor avea loc mai multe momente politice și muzicale, masă de carte și de vise. Vom prezenta cartea Comunilor Culturale Alexandriana, activitatea lui Vasile Alexandri, pe tărâmul literaturii române, cărteza de promovare la Orată de Petre Turcu, Cluj 1881, traducere de limba maghiară de Ana Maria Petrovski, 2006, Bacău, editura Vasile Alexandri și Biblioteca Județeană Petre Turcu, Baia Mare. A prezentat autora de mea directorul Bibliotecii Județene Petre Turcu din Baia Mare. Tot în această dăpamiază va avea și prezentarea medalii Maria Bodan, iar seara se va încheia într-un mod festiv cu festivitatea de premiere pe urmările culturale Alexandriana, ediția 8-a. Și pentru că tot e vorba de festivitatea de premiere, aș dori să ofer din partea Bibliotecii Municipale Radu Bosetii, ca și amintire și un simbol, chiar cum ieșit din bibliotecă, sper că ați observat celebra statuie a lui Mihai Eminescu, care se poate vedea din ambele sensuri. Noi am organizat într-o machetă și aș dori să ofer domnului academician Mihai Cizboi cu toată dragostea și tot respectul și mulțumesc că a venit astăzi. De asemenea, ar trebui să ofer o pachetă și de domnului directorului de Udor Rabelea, la fel care a venit de departe de la Baia Mare, dar care nu suntem bunii la această cursă și de la care, sincer, am învățat multe puțin în timpul în care l-am cunoscut și sper să mai învățe și mai multe, având în vedere abilitatea de director Agenția Mea Bibliotecii, dar și implicarea pe care l-am luat și câte biblioteci a avut de astăzi de aici, de asemenea, ieri, stimați colegi, domnule profesor, pentru că am fost partener de profesor Cătina și domnul Răneanu, am uitat să mulțumim unui coleg care s-a implicat foarte mult în organizarea acestui eveniment și n-aș vrea să domin de nici astăzi din această prezentare. Mulțumim domnului Ivan Cuțoiu pentru implicarea aplicată la toate lucrurile și aceste evenimente se decurg așa. Ca de obicei, tânără și plină de energie, iată și în această dupamiază ne-a mobilizat elevii de la Colegiul Dintre Hanelice, și-a pregătit un moment special, firește, pe cea altă temă de cu cea legată de Vasile Alexandri. Vă mulțumesc! Vrem să vă spunem că nu suntem artiști. Ne-am străduit să vă aducem un pic aminte câteva versuri de Vasile Alexandri, dar o să vedeți că suntem destul de stângaci în citirea lor. De ce? Nu numai pentru că n-ar fi tinerii aceștia capabili să facă asta, ci pentru că e o barieră destul de înaltă între secolul al XIX-lea și secolul al XXI-lea, care e formată din valori, mentalități și uneori cuvinte pe care
ne-am străduit să le înțelegem. Sunt niște ziceri câteodată foarte departe de ceea ce trăim noi astăzi. Alte ori, foarte aproape, și de ce am făcut asta? Tocmai pentru ca oamenii tineri să vadă că avem în comun un lucru extraordinar, și anume iubirea de țară, care există în continuare. Dar, sigur că încercând să răspundem temei, și anume omagierea așa lui Ștefan cel Mare și prezența acestei figuri monumentale în lirica lui Vasile Alexandrii, ne-am lovit de versuri uneori cu mare duritate, am și, așa ca să glumim puțin dacă se poate, ne-am întrebat la un moment dat, citind: pe tătarii căsăpește, pe ungurii pârjolește și pe turcii risipește, iar pe leși cu chica tare îi avântă în spânzurare și înjugă ca să are. Ne-am întrebat, glumind, e politically correct să facă toate astea? Nu-i cam multă violență? Erau alte vremuri și alt mod de a judeca lucrurile. E nevoie și de asta, să facem reinterpretări. Și sigur că ne-a fost greu, ne-am împiedicat de cai sirepi, crăinesc, oamenii care crăinesc, sunt crainici, da? De haram, chiar și de îndemnurile hăiți, cea care, pe care ei nu le-au auzit niciodată până acum, de litfa păgână și de litfene și alte cuvinte ca acestea, am avut ceva dificultăți să le descifrăm. După ce toate acestea s-au întâmplat, cu, sper, îngăduința dumneavoastră, să-i ascultăm și să iertați dacă sunt emoții, sunt ezitări, ne-am străduit cât am putut să reînviem un mic moment de secol al XIX-lea, să vi-l aducem pe Alexandrii cu monumentala imaginea lui Ștefan un pic mai aproape. Totul durează 12 minute, cu ce o să mai fie un total vreun sfert de oră. Nu vă solicităm foarte mult. Domnul Ștefan, viteaz mare, cea de-a groază prin păgâni, locaș fânt creștinătății, astăzi vrea să facă dar. Și pe marurile Putnei, cu vitejisei români, însuși merge să aleagă locul Sfântului Altar. Al Moldovei steag de fală, fâlfuie falnic în cer, buciumul vuiește în munte, sună valea de cimpoi. Să trăiască Domnul Ștefan! Mii de glasuri îl urmează și poporul jos, pe vale, umilit îngenunchează. Ștefan, Ștefan, Domnul cel Mare, seamă pe lume moartea, o
Nu simțiți inima voastră că tresare și se bate? Nu simțiți în pieptul vostru un dor sfânt și românesc la cel glas de înviere, la cel glas de libertate, ce pătrunde și răzbate orice suflet omenesc? Iată, lumea se deșteaptă din adânca letargie. Ea pășește cu pas mare către un țel de mult dorit. Ah, treziți-vă ca dânsa, frații mei de Românie. Sculați toți cu bărbăție, ziua vieții a sosit. Libertatea în fața lumii a aprins un mândru soare și acum neamurile toate către dânsul ațintesc, ca un câr de vulturi agip ce cu are mântuitoare se cer vesel ca să zboare către soarele ceresc. Numai tu, popor rămâne, la zveșul mă mire, numai tu să fii nevernic în acest timp de voi mă doar, numai tu să fii moarte, ca uștească împărtire, ca uștească apărăcire, ca uștească pe viitor, până când și creadă lumea, o, fii de Românie, în voi ce voi de libertate, hai copii de același sânge, hai cu toți într-o unire, libertatea cum sau moarte să cătăm, să dobândim. Pas român, lumea ne vede, pentru a patriei iubire, pentru a mamei dezrobire, viața noastră să jertfim. Fericit acel ce calcă tirania sub picioare, care vede la lui țară libertatea reînviind. Fericit, măreț acela care sub un falnic soare, pentru patria sau moare, nemurire moștenind. S-au dus în urmă, neaca plâncine, și către munții dreaptă, la apodului de sine. Din când în sunt nouă, de când au săgeată, privește o lumină și ca prin vis arată. Bătând cu fruntea boală, din față spre pământ, femei din cruci în brațe și plete de tot. Copii nespământate, în turme de oi, și plănoași în fugă, mânâncându-te de voi. Pe jos, pe cai, în grab, părăsindu-și jos, părăsindu-și satul, fugând cu vaie, lacrimi de ajuns pe capul, se cât privești bani, sunt de mânăstiri. Dar unde sunt bărbați, voinici, juni, tari, să-și apere părinții de vesele și punci, când suflă creață bună, pe rapă de lungi, și-o scâdii și-o larmă, ah, unde sunt stejarele? Stejarele sunt în locul lor, față cu furtuna. Acum de 10 zile și 10 nopți totuna, din munți și până la Nistru, pe culme și pe dealuri, lungi buciume răsună dând tainice semnale. Și călărași din fugă prin sate, prin orașe, crainesc, săriți cu toții pe litfele trufașe. Viteazul Ștefan Vodă vă cheamă în vitejie. Cine-i Mișel să fugă? Cine-i român să vie? Toți au răspuns, trăiască Moldova, și s-au dus. Pe loc, tot omul verde ce poartă capul sus. Și-a sărutat odorii, și-a ascuțit toporul, și-a prins din câmp fugarul ce-i sprinte în cauciută. Apoi, făcându-și cruce, zicând un Doamne ajută, ca șoimul de la culbui voios, și-a luat zborul. Deodată, o lumină fantastic izbucnește din 10 înalți mesteceni cu fruntea înflăcărată. Coliba se deschide, umbra se scoală, crește și splendid maestoasă la oaste se arată. Un lung fior pătrunde mulțimea în admirare. Toți zic, e Ștefan, Ștefan, dar Ștefan e cel mare. Iată-l cărunt, dar încă bărbat între bărbați, ca muntele Ceahlăul prin munții din Carpați. El întrunește în sine o triplă maestate, aceea care o dau anii la conștiinții curate, aceea care răsfrânge a tronului splendoare și acea întipărită de faima învingătoare. Timpul i-a pus coroană de argint, țara de aur și gloria măreață i-a pus cununi de laur. Pe falnicii săi umeri, cu anii, sunt clădite, neprioritoare sarcini de fapte strălucite. Dar, ani și fapte, Ștefan nu simtea lor povară, căci dragostea moșiei, ca sfânta primăvară, în sânul înflorește și îl întinerește pentru salvarea țării când țara pătimește. El se înaintează, se urcă pe movilă și astfel cuvântează. Români din toată țara,
boieri, vei capitani și voi, feciori de oaste. Sunt 40 de ani, Moldova, la dreptate, pe soartea ei stăpână. Mi-a pus pe cap coroana și buzduganul în mână, prin cel atotputernic ce apele încheagă. Păstrat am până astăzi, coroana mea întreagă și buzduganul teafăr, deși pe mulți dușmani i-a doborât, lovindu-i, în 40 de ani. Dușmani din fundul lumii, păgâni, dușmani vecini și, cine ar putea crede, chiar dușmani frați, creștini. Boieri, vechi capitani, voi toți ai mei tovarăși de 40 de ani, când Albert ne merește robie, rele soarte, răspundeți, ce se cade lui Albert? Moarte, moarte, strigă poiana, moarte, pădurea clocotește și un soare roș în ceruri deodată se ivește. Fie, le zice Ștefan, fie cum cereți voi, la arme și pe moarte, căci Domnul e cu noi. Și galben sub arșița de soare, 500 pluguri ară păruntul țelinos. Și domnul Ștefan însuși, cu fruntea în sudoare, asistă pe un cal negru sub un stejar frunzos. 8000 de legi de oaste legați cu frâu în gură, în loc de boi, la juguri se opintesc străgâni. Ei trag mereu și fierul greul mușcă în bătătură și unii gem și alții cad pe genunchi plângând, dar biciul îi lovește și lancele îi împung, se scoală în brânci și iarăși trag braț de pe pământ. Mulți dintre ei sărmanii în capăt nu ajung și chiar în alor braț de găsesc al lor mormânt. Românii cu glas aprig îndeamnă ca să întindă, strigând, hai cea liftene, hai cea aram de plug. Tu îmi pregătisei jugul, eu mi te-am pus în jug. Hai cea, apoi din urmă arunc în braț de ghindă. Iar Ștefan la tovarăș le zice cu glas tare, așa scrie românul la sale fapte mari, cu fierul în braț de neagră, românul astăzi are pământul său drept carte și pluguri cărturari. Aici, pe unde astăzi e numai câmp, o tavă, umbrii se vor urma și sub roșia dumbravă. Român ager pe care a nins de vreme. Colenastă dumbravă, copaci urieși, sunt locuiți, se spune, cu suflete de leși. Pe timpul bărbăției au prins Ștefan cel Mare, o oaste de năval și-au pus-o ca să are, iar în pământul negru, cu sânge amestecat, spre lungă pomenirte, el ghindă-o semănat. El zice și dumbrava se pare că roșește și un aspru glas de vulturi în noapte se trezește. El zice, focul arde, dumbrava luminând, prin grengile frunzoase trec umbre suspinând. La poale de Carpați, vântul corpului, doar că au românii o ștepa de răspând. Ca sentinele foamice, Carpații te păzesc și de sublima glorie cu secolii șoptesc. Tu dacă vrei cu glas de plătești, doar
iubindu-ți patria și moartea cu dispreț. Măreț în sânul luptelor și în pace ai fost măreț. Prin negura trecutului, o, soare învingător, lumin cu raze splendide, prezent și viitor. În poalele Carpaților, la vechiul tău mormânt, toți în genunchi, o, Ștefane, depunem jurământ. Un gând să avem în numele României. Cât am putut. Nu prea bine. E vorba despre George, Darius, Sebi, Vlad, Teodora, Eliza și Ioana de la Colegiul Național Dimitrie Cantemir. Și acum, pentru că vrem să schimbăm registru, permiteți să schimbăm și poezia, tipul de poezie. Facem un preludiu, ca să zicem așa, pentru o domnișoară care vă va cânta puțin. Înainte de asta, o poezie mai spre veselul Alexandriei. Zi cu soare, cer cu stele, hai mică la plimbare, hai în ușoară să pare, strugim de plânare, să ne uza, cât de iară, e cam strântă pentru noi, îți zâmbește, zâmbirea zice, că e bună pentru noi. Carul scutură prin aer sunătoarele lor salbe, răpind sania ușoară care lase urme albe. Surugiul chiuiește, caii zboară ca doi smei, prin opurbele de raze, prin unouri de scântei. Să văd insule de codri sau cu câină mărătoare, iar nu ca întruită, cu mărunturi veritare, sau cu veveriță mică, pe o creangă de stejară. Acum trecem prin poiene, acum trecem prin zăvoaie, crengile aninate în cale, ning steluțe și se-ndoaie. Iată o gingașă mlădită, cu șirari de mărțișori, tu o rupi, ea te stropește cu fulgi albi, răcoritori. Ne-am gândit noi că o să vă fie cam cald aici și am zis o poezie despre iarnă și urmează un cântec despre iarnă. Teodora Guramba, elevă în clasa 12 la Colegiul Cantemir, va cânta o melodie pe versuri de Vasile Alexandrie, e vorba de pastelul Iarna, dar alte lucruri le spune chiar ea. Mulțumesc frumos! Din văzduh cumplita iarnă, cer nenorii de zăpadă, lungi troiene călătoare, adunate în cer grămadă, fulge zbor, plutesc în aer, ca un roi de fluturi albi. Răspândind fiori de gheață pe ai țării umeri d'albi. Ziua ninge, noaptea ninge, dimineața ninge iară, cu o zale argintie se îmbracă mândra țară. Soarele rotund și palid se prevede printre nori, ca un vis de tinerețe printre anii trecători. Tot e alb pe câmp, pe dealuri, împrejur, îndepărtare, ca fantasme albe plopii, înșirați se pierd în zare. Dar ninsoarea încetează, norii fug doritul soare, strălucește și desmiardă oceanul de ninsoare. Iată o sănie
care trece peste voi. În văzduh voios răsună clinchete de zurgăre. Mulțumesc frumos! Și acum, dacă îmi permiteți, bineînțeles, vă voi interpreta un scurt fragment din balada Miorița, Vasile Alexandrii fiind unul dintre culegătorii acestei impresionate balade. Pe un picior de iată vin în cale, să cobor pe vale, trei turmii de oi, cu trei ciobănei. Unu-i moldovan, altu-i ungurean, și altu-i vrâncean, și altu-i vrâncean. Mulțumesc tare mult, vă mulțumesc! Vă mulțumim mult și sperăm că nu v-am supărat prea tare cu versurile mai stângace, dar a noi ne-am străduit mult. Mulțumim! Continuă cu prezentarea cărții reuniunilor culturale Alexandrie.
Alexandrii și Biblioteca Județeană Petre Bulcu, Baia Mare, în 2024. Iată, aceasta este cartea. Îl invit alături de mine, încă o dată, foarte simplu.
pentru că această sintagmă Maramureș, despre care eu am obișnuit să folosesc în limitele limbii române și să spun că este un substantiv direct la superlativul său, Maramureș, era cunoscut de elita vremii ca fiind structură eminamente importantă și universală, care să știa contributorii la înființarea Academiei. 4 din Muntenia, 3 din Moldova, 3 din Basarabia, 3 din Transilvania, 2 din Maramureș, 2 din Bucovina și 2 din sudul teritoriului românesc, frații arătând mai ales din sudul Dunării, care au ajuns la romanitate și la abilitate cu circa 170 și ceva de ani înaintea noastră. Ce legătură are? Da, firele istoriei sunt foarte clare. Ce a făcut Alexandru Roman s-a transmis ca o energie pozitivă și la Petru Brac. Cum lui Petru Brac? Sat eminamente românesc, doar român, în Tohat, Petre Dulful descoperă la 14 ani în Baia Mare, la școala din Baia Mare, că există cărți în limba română. Printre primele cărți pe care le-a descoperit, Doine și Lătrăbioară, de Vasile Alexandru. Se înscrie în Societatea de Lectură a Tinerilor Români, 27 de tineri români funcționau atunci pe băncile liceului, învățând numai în limba maghiară. Nu știm dacă și limba română a învățat o limba maghiară. Nu avem număr cu mine, dar se presupune că așa. După ce își termină școlile, la 20 de ani, școlile în Baia Mare, în primul la Cluj, la 20 de ani se înscrie la Universitatea din Cluj, înființată în 1972, o bază materială extraordinară. Unii au știut să-și construiască edificii, ce vedeți în clădirea Universității din Cluj, mai târziu și ce vedeți în Biblioteca Centrală Universitară din Cluj, edificate de unguri ca să aibă o universitate frumoasă, mare, competentă în Cluj. Un câștig al românilor, că se făcea și învățământ un curs de limba română pe care îl făcea Grigore Filar. Devenind mai târziu membru al Academiei Române. Când treceți prin Declean, vă rog, dacă veniți din Sfredeș, să dați onorul spre treaba, spre Colegiul Național Grigore Silaș din Declean. Grigore Silaș, un exponent extraordinar al celor vremuri, al literelor și istoriei române din Ardeal, devenind academician, devenind prieten cu Vasile Alexandru. Studentul Petre Dulfu, unul din studenții români de la Universitatea din Cluj, Facultatea de Litere și Filosofie, cunoscător, secretar și președinte al Societății de Lectură de la Baia Mare, de la actualul Colegiul Național Gheorghe Șincai, vorbim de tradiția școlară, se remarcă repede pentru că avea o capacitate extraordinară de asimilat. Știa de rost deja volumele lui Vasile Alexandru. S-a impus în fața celorlalți colegi și la terminarea facultății a optat pentru a-și da și doctoratul. N-avem evidențe să știm câți din colegii săi au mai dat doctorat. Dar știm, și dacă dumneavoastră cunoașteți un alt adevăr decât cel pe care îl afirm și îl confirm eu aici, vă rog să vi-l aduceți și mie la cunoștință. Știm că în vremea aceea s-a scris, și așa s-a explicat, prima teză de doctorat din istoria literaturii române despre Vasile Alexandru, activitatea lui Vasile Alexandru pe tărâmul literaturii române. Greutatea nu era doar a abordării, dar era și aceasta o chestiune importantă, un impediment.
cunoștea ceva din creația lui Alexandrin, cunoștea chiar foarte mult, la vremea aceea, în Ardeal, nu cunoștea nimeni mai mult decât Petre Dulfu. Pentru că la vremea aceea, deja Petre Dulfu vorbea cinci, iar mai târziu șapte. Și a tradus mai târziu Ifigenia Naulida și Ifigenia Naulida, pentru care a luat premiul Academiei Române, unul din premii. Și vai ce trebuie să vă spun eu astăzi aici la dumneavoastră, la UNESCO, să vă spun că este singurul român care a beneficiat de trei premii la Academiei Române în toate timpurile. Nimeni până la el și nimeni după el, cu o excepție. Iertați-mi lipsa de modestie, subsemnatul de asemenea trei premii din probabil un eror care conducerea Academiei Române, care nu avea voie să-mi mai dea încă un premiu după cel primit pentru lucrarea Limba Română și Cultivarea Etică Culturile Astrii 2018, premiul Ion Petrovici. Și iar mai trebuie să vă spun ceva la atmosfera în eternul acestei sări, dintr-o mândrie nestricăcioasă să interpretați că zic că dacă Vasile Alexandru se zice că s-a născut în 14 iunie și Ion Petrovici s-a născut în 14 iunie, cel care avea, deci, numele titlului Academiei, premiul Academiei și subsemnatul tot 14 iunie. Există. Dar credeți că e simplu să duci povara acestei chestiuni? Că eu când am aflat pe Vasile Alexandru că sunt în 14 iunie, am zis, am obligația să te cunosc pe de rost creația. Și m-am apucat de treabă. N-am ajuns la cap. Pentru că m-am apucat să văd paralel, să văd pe de rost și Sfânta Scriptură. Și la concurență n-am terminat niciuna nici alta, dar am ajuns la 78%. Cu piesele de teatru mi-a fost foarte simplu. Cu proza ceva mai greu, să vedeți pe de rost, rost nu este. După tipărirea tezei, evident că era nevoie să fie informat și creatorul, autorul, Vasile Alexandru. Există un volume editat de persoana care m-a numit la medicină de la Câmpa Bibliotecii și era senator la ora temian, volumul Petre Dulfu, contribuții bibliografice și documentare, care este menționat la felul lui Petre Dulfu și inclusiv scrisorile, corespondența dintre Grigore Silașu și Vasile Alexandru, Vasile Alexandru și Grigore Silașu. Finalitatea a fost că Grigore Silașu i-a spus lui Alexandru, nu numai că trebuie să te bucur maestru pentru ce a scris, și de data aceasta mulțumesc domnului Dălină pentru ideea de a prelua de la noi, căci noi în 2006 am tipărit ceea ce a tradus colega noastră, iertată Ana Maria Grăzoscu, o îngroaică excepțională, a plecat spre cultura veche și bună cunoscătoare a celor două limbi, un filolog de sfârșit, a tradus această carte care a apărut în cadrul programelor noastre în acest format verde, pentru că a fost în limba maghiară și verdele este ca o culoare spre ungurește și am trimis-o în toată țara. La toată lumea care a crezut că trebuie să o aibă și să o știe. Îl rog pe domnul Dănică, după ce tipărește, să termină și dânsul. Cred că va avea un public mai receptiv, pentru că vine de la un universitar și vine de la un universitar, de la Universitatea Vasile Alexandrii, care înseamnă ca etichetă instituțională ceva mai mult. Lipsit de modestie sunt, dar sunt și bolnav de ciudă. Când văd că îi dai mură în gură altul savant care zice că e critic și istoric literar, zice că e biograf și care nu citește ce îi primiți, să nu citește această carte, să nu primiți. Nicolae Corneanu, mitropolitul Banatului, mi-a trimis prima carte poștală de comprimare a Căminii Cărții. În rest, de la nicio bibliotecă centrală universitară, nicio bibliotecă județeană, decât confirmări din aceleași, am primit
IFAC, am primit sau va face parte din fondurile noastre. Am constatat o insensibilitate națională și m-am blocat o perioadă în supărarea mea interioară, pentru că eu crezusem, nu că eu știu că nu mai am nevoie, dragi mei, am câștigat mie celebritate, că sunt sătul eu de mine, de câte celebrizări am trăit în contemporaneitate, s-or fi săturat și alții, pentru că Petre Turcu este pe frontispiciu cele mai mari, mai moderne și mai utilizate biblioteci românești și a bibliotecii care a întemeiat și duce înainte relația cu 15 biblioteci românești în străinătate, dintre care două în Republica Moldova, Marta Academiceană, Mihai Cimboi, care mi-a stat tot timpul alături, și Marta Nicolae, Davicea, Academiceanu și prietenul nostru, care a scris prefete și postețe la cărți din date de lume și am avut prietenii trainici, statornici, minunate, nobile, academice. Dar a fost insensibilă țara. Ministerul Culturii, institute, societăți, universități, care ar fi trebuit la rândul lor să însoțească cea mai importantă mișcare care trebuie făcută de un popor, n-au mișcat nimic. Dumnezeu să vă dignească, spre exemplu, pe Răzvan Teodorescu, care era prieten și era ministrul culturii și era președintele Asociației Bibliotecilor Publice din România și care mi-a zis că asta este ceva așa, frunză verde, frunzișoară, să faci biblioteci în străinătate, ministerul nu-și poate asuma, n-are proces și nu face. Însoțiți fenomenul cu adresă, maestră, cu adresă de accentuare, că e momentul să faci. Am avut colegi care au perputat și au înființat și ei la Sarabia biblioteci. Dar plâng românii din lume și acolo e foarte greu să te miști. I-au trebuit 2 ani și jumătate și a trebuit să schimb ambasadorul Stelian Mancea din Spania cu ajutorul lui Mircea Cioară, care era președintele Comisiei de Politică Externă la Senat, ca să duce primaria Nicolo, care știa ce se trebuie făcut în Spania, ca să putem înființa o bibliotecă undeva. De fapt, am înființat patul în același timp, pentru că erau necesitățile de această manieră. Credeți că mă întâmpulesc cu faptele astea? Nu. Știți ce fac cu ele? Așa ca și când cumperi un pământ și te duci la notariat, îl întâmpulezi orice câștig cultural pe numele lui Petre Turcu. Eu doar vin acum și spun mare oameni a cantația lor. Minunat lucru este să-l așezi pe unul pe frontispiciul unei instituții harnice. Dar oare ce putem face ca să fie mai cunoscut de aceste personalități? Pentru că am fost în Finlanda de 2 ori, cea mai modernă bibliotecă de lume, a fost în ultimii 20 de ani considerată City Library din Helsinki. Ne cunoaștem foarte bine, în Finlanda media de lectură este 58%, în Baia Mare este 38%, următorul oraș românesc cu medie de lectură a 100% din populația unui oraș în comunități citește, este registrată în bibliotecă, în Iași este 15%. Rog Iașul să ne ajungă pe noi la 38, când ne ajunge, îi ajungem și noi pe finlandezi la 58. Dar e foarte greu. Pentru că media națională a scăzut sub 10. Nu se mai fac eforturi pentru așa ceva. Mărunții, activități mărunții. Și frumușaturi, așa le spunem noi în Ardeal, astea, nu sunt frumusețe, sunt frumușaturi. Și frumușaturi, cum este această bibliotecă excepțională, care are o dotare excepțională, dar să le fie de bun folos în lucrare. Nu cumva să fie de paranteză la un lucru care se conservă undeva și câștigurile culturale o vedea noi când vor veni, dacă vor veni sub formă de gnoseo sau de rudeo. Că prea mult rudeo afectează gnoseo. Toposul Maramureșan și-a făcut datoria față de celelalte toposuri, inclusiv cu contribuția lui Petre Turcu.
Eu personal sunt foarte liniștit că mi-am făcut datoria și că nu mai pot face la 73 de ani. În ciuda tuturor că nu sunt nici osutit de tot felul de oameni care vin de la Gârba Județului și pe care îi lămurești foarte greu ce e de făcut și ce trebuie făcut, pentru că m-au prins în capcana pentru o vreme, acum 10 ani, biblioteca din Baia Mare cumpărat de 10 ori mai mult decât orice bibliotecă din Transilvania, s-au cumpărat mai mult decât toate bibliotecile județene din Transilvania la loc și a zis că ăsta este adus. Eu am spus nu, suntem atât de rămași în urmă încât trebuie să recuperăm, încă mai atât de recuperat. În 1990, când am ajuns directorul, erau 280.000 de urme. Vă urez să ajungeți în 1920 de ani, de la 200.000, când aveți aici la Orești. Am ajuns la 800.000 și trece mai înainte, dar foarte greu. Foarte greu cu administrația, nu dau nume, că nu se cade, că mai ales că suntem în campanie electorală, dar îmi pare bine că am luat președinte, candidează de primar, pentru că probabil își dă seama că nu mai are prinde mandat de președinte. De altfel, cam ca și pe la dumneavoastră. Vasile Alexandri a făcut o figură așa de frumoasă în toată viața lui. Încât uneori îmi vine să cred că Vasile Alexandri este doar așa. Nu-mi dați voi asta. Nu-mi dați voi. Să vă fie de bine și să citiți mai mult decât aș fi putut până acum, să vă simțiți bine, că totdeauna avem mai mult de citit. Dar să rețineți de istoria literară și mulțumesc că s-au pomenit de lucrul acesta, că unul din dascării cei mai importanți, de fapt cel mai important, al lui Vasile Alexandri, a fost de cuvânt cu Mara Preșan, Herman Vida, din Iapa, sat aparținătorul municipiului Sighetas, de vremuri română, și a fost dascări și lui Negruții, și lui Milo, și lui Cuza, Cogălnicea. Și cea de la el, în sac, Herman Vida. Cronica lui Șinca e cea mai importantă carte de istorie românească din toată istoria românilor, pe care Șinca îi scriseze și de sărăcie, că cei la voi săraci au venit la un prieten în Slovacia de astăzi și scritorii bureșenii au avut pământul de acolo, din undeva din cimitirul de lui se știe pământul și l-au așezat acolo că sunt două sate care se bat în mure pentru a fi satul de Cinca. Și Cinca a încercat să tipărească, n-a reușit și a văzut manuscrisul lui Apucat din Viena. Iar eu m-am gândit, nu știu cum Dumnezeu s-a făcut, că a ajuns la Viena și a cumpărat manuscrisul. Și a umblat un loc de sate să tipărească. Și a auzit că a fost și de la vorbele de ajutor în internet și fără presă și fără... Mă zic o vorbă că... Doamne, este unul care vrea să-și învețe copilul bine. Ca să dau eu pe la el, pe la Efeșești. Doamne, pe la Iași sunt niște domni care vor să facă un pensiun, Victor Pelin. El era francezul care făcea această inițiativă de a constitui o instituție de școlarizare pentru copiii în grăsăriță. Și a ajuns născut circa în anul 1800, nu știm anul precis, 1824, 25, 27, informațiile sunt diverse, dar ajunge să fie de asta acolo. Iar mai târziu, Cogălnicianul în scrisul domnilor lui de la Paris, el era la Paris, în scrisul domnilor lui din Moldova. Dragile mele, aveți grijă că s-ar putea să se tipărească cronica lui Cinca pe care Herman Vida a dus-o domnului Grigore Ilica Rodă să facă ceva cu ea și să-l cumpărați și mie, pentru că este cea mai importantă carte. Istoricii mari, buni și adevărați au recunoscut în toate documentele programatice, pentru că nici a fost mare autor de texte programatice. Și aceasta este o categorie foarte importantă. Nu numai să fie istoric, să cerceteți separații. Documentele programatice, cum îmbraci un statut, cum îmbraci un program, un proiect, un mesaj, când deschizi o revistă nouă, o organizație nouă,
că Duhul lui Dumnezeu a plăcut iar mami, dar noi suntem mândri pentru aceste lucruri. Sigur că v-am spus, mândria aceasta este nefericioasă. Că nu-i mândria noastră, ci mândria unor colectivități care iată a dat exponent, care la rândul lor au așezat lucrurile romatrice ce să facă ca oamenii de seama să poată să-și îndeplinească rolul pe care Dumnezeu, probabil de la data, de educator, de popoare, de conducător, de popoare, Alexandria a fost un conducător, o popoare de cea rotă, nu s-a știut nici așa. Astfel încât bucuria noastră de la Baia Cerului, de la Baia Mare, este de plină și eu sunt aici și cu soții și de colegul Gabriel Stan, foarte pasionat și colaborator și cu domnul profesor Dărină și când vrei studia asta, vă rog să-l invitați și cel să spună, pentru că mai mult de învățat colegii din biblioteci. Numai 5 reviste se spate la Biblioteca Județeană și spate o revistă pe care țara n-a găsit de cuvință. Țara asta noastră n-a găsit de cuvință în acești 34 de ani să facă ce făceau comuniști, care avea o revistă a Tribuna Comunii. O scoteau 10.000 de exemplare și o pășteau la toți românii din lume. Eu trebuie să cercet bani să scot familia română pe care am primit-o, Constantin Mălinaș la Oradea, și când n-am mai putut o duce, Oradea a fost un oraș foarte puternic, din locul meu foarte bogat, l-au ajutat toți la acest lucru, așa că de ce știi că nu mai asta? Și am dus familia română la tirașe de mii de exemplare, în viste tuturor comunităților din lume, și așa cum totuși, e o durere mare că românii s-au părășteat în lume, este totuși o mare bucurie și o mare satisfacere de cum se mai descurcă ai noștri când se așează la adăpostul credinței, a bisericii, a bibliotecii, la organizări, la asociații culturale, când se adună sub semnul iei, sub semnul poeziei, sub semnul culturii românești, ca manifestărilor care provoacă sufletul și îl întăresc. Și în acest sens, despre familia română mai mult nu vă spun, dar celelalte reviste joacă rolul literar și la familia română avem alte comentarii, dar Gabriel este omul bun la toate și pasionat și face lucruri din toate și probabil că invitați să vorbească despre cele de pașul care vă este atât de emotiv încât a zis să nu se puteți din asta. Și am zis, dar nu e așa, mi-ați zis, oamenii emotivi, că eu sunt sătul de mine că nu mai am emoții și aș vrea să mai am. Vă mulțumesc! Îngăduiți-mă și mie de câteva minute în reducerea excelentului prezentul statului de operare de aia. Reamintesc o vorbă știută de părți. Pavel Șuan, fata Iubei. Au cărțile, destinele de lor. Au poveștile lor, au legendele lor. Această carte a devenit deja o legendă. De la 1881, a părut la Cluj, Teza de doctorat, cum spuneam, de Petre Petru. În 2024, aici, la Universitatea Ato, în 2006, Universitatea Andrei, la Catec, aici, ediția a doua, pe care am pregătit-o noi, la Editura Vasile Alexandru din Bacău, și ia atenție ce-am pățit, ce-am pățit. Am stopat procesul editorial, încât în clipa de față sunt la două exemplare, unul la domnul director și unul aici. Din tiratul proiectat, două exemplare am întâlnit. Nu? De ce? Răspund. Am revizuit conținutul. Am întâmpinat, la un moment dat, o situație, m-am întâlnit cu o situație din care m-am dorit ieși. Acum, însă, tot la urmă, în legea de la Baia Mare, am găsit ieșirea. Prin urmare, am avea resurse sau pe dreptul aflu acum din care am creat din origine la de la aici. Deci, unul dintre cei doi a povestit poezia lui Alexandru. Așadar, versurile lui Alexandrii nu sunt reproduse în versificația clasică, știută, cea din ediția Princeps,
ci au fost povestite. Problema este cine le-a povestit. Ana Maria Brezovski, traducătoarea, sau Petre Dulfu în teza lui de doctorat. Rămâne să stabilim, acum mă bucur că avem originalul scanat al acestui exemplar din 1981 și apoi vom da drumul la tirajul lung, cum se spune. Și încă un moment de data aceasta mai aparte, ați recunoscut, nici nu e nevoie de mare efort, ce om extraordinar este Teodor Ardelean, așa încât i-am pregătit simbolic, un gest de recunoștință, în primul rând o diplomă, un testimonium laboris. Un testimonium laboris din partea Universității Vasile Alexandri Bacău, Facultatea de Litere, din partea Uniunii Scriitorilor din România, filiala Bacău, și din partea Societății Culturale Științifice Vasile Alexandri Bacău. Și nu e gata, deocamdată doar acesta, imediat, avem, rog pe domnul Vilică Munteanu să mă ajute, avem tot pentru dumnealui medalia, sunteți primul, domnule director, care primiți medalia lansată astăzi, medalia Maria Bogdan, fiica lui Vasile Alexandri, cu certificat de autenticitate, îl aveți aici și mai este ceva, mai este volumul, domnule Vilică Munteanu, volumul Alexandri, trebuie să meargă neapărat la Baia Mare, cele două volume editate prin grija lui Eugen Simion, prietenul nostru, domnule academician, Eugen Simion a îngrijit cele două volume. Da, și deci acestea trebuie să meargă la dumneavoastră și ultimul lucru, scos de la inimă, să vedem ce o fi aici, așadar aici, deocamdată am găsit un tricolor, să vedem ce e mai departe. Mai departe este la fel o medalie, Alexandri și George Sion, pentru bicentenarul nașterii lui George Sion, a fost așa ceva, autorul poeziei Limba Românească și de la domnul Dumitru Brăneanu, domnul președinte, vă rog. E vorba de cartea lui Bacovia, Stanță Burgheză, în format holograf și cu desenele lui Bacovia, așa cum le făcea el, că a fost profesor de desen. Îmbinăm pe Alexandrie cu Bacovia, că ei sunt cele două mari spiritualități ale Bacovia. Aul și beul. Aul și beul literaturii române, nu? Așa spunea Gabriel Bacovia. Ne întrecem să-l gratulăm pe domnul director. Felicitări din toată inima, domnule director. Mulțumesc mult! Pe la noi, prin Maramureș, se răspunde așa. Non multa, sed mulțam fain. Da, domnule director. Eu aș vrea să o uitați la mine. Continuăm cu un alt moment foarte important, acela de prezentare de carte și reviste. Și bineînțeles că o să începem cu oaspetele nostru drag, academicianul Mihai Cimpoi. Dragi prieteni, iubiți confrați, îmi permiteți în câteva minute, mai puțin decât s-a dat ardelenilor, să vă prezint două publicații și să lansez și un gând, o inițiativă. Deci, în primul rând, vă prezint acest săptămânal Literatura și Arta, doamna Doina Dabija este redactor șef și vă rog să o aplaudați. Este aici și soțul domniei sale, Ion Dobzeu, care se ocupă de
managementul cultural al revistei. Cred că nici nu e în sală că se ocupă de propagarea revistei. Și două cuvinte despre acest săptămânal care a avut un merit deosebit în perioada Renașterii Naționale. Deci avea și un tiraj de 260.000 de exemplare și când un secretar al Uniunii Scriitorilor din Uniunea Sovietică a spus că e cea mai bună revistă literară, secretarul cu problemele ideologiei de la Chișinău zice, dar ce, știți limba, citiți revista? Și el a spus, nu, eu mă uit la tiraj, nu trebuie să o citesc. Și acest tiraj, vă dați seama că din moment ce se transmitea de la un cititor la altul, practic 1 milion de români din Basarabia citea revista. Și eu personal începeam să citesc revista de la editorialele lui Nicolae Dabija, care se reiau acum și sunt de o actualitate extraordinară. El a fost fondatorul serii noi și a fost cu o puțină strategie, s-a trecut la alfabetul latin. Printr-o mică, așa, vicleșug, că s-a dat cenzorul lui, exemplarul cu caractere chirilice, cenzorul a aplicat ștampila, dar la cititor s-a dus cu caractere latine. Și în felul ăsta, iată, apare și astăzi această minunată revistă pe care eu, cel puțin, o consider săptămânal național. Doamna Doina Dabija a avut și o idee extraordinară și eu susțin această idee și vă rog să susțineți și dumneavoastră. Era în perioada interbelică o practică bună de comunicare între reviste. Noi am zis acum podul de reviste. Deci revistele își trimiteau unii altia numere prin poștă, se recenzau, publicau autori, să zicem, în Viața Basarabiei, apăreau autori din Maramureș, ca să-i facă o plăcere domnului Ardelean, din Banat, din București și așa mai departe, și cred că această practică trebuie reluată, că e foarte bună. Și apropo de acel schimb de valori de care vorbea domnul profesor Teodor Ardelean, eu cred că trebuie să fim cunoscuți prin valorile noastre. Asta este. Acum, din moment ce am venit încoace, haideți să mă laud și eu un pic, dar nu mult. Eu am preluat această revistă în serie nouă, deci Viața Basarabiei. Viața Basarabiei a apărut între 1932, deci fondatorii au fost Pan Halipa, cunoscutul publicist și om politic, și Nicolae Costenco, un scriitor care a făcut un pic de Siberia. Acest pic a constat în 15 ani, fiindcă a spus lui Nikita Hrușciov, când a avut o întâlnire cu scriitorii la Chișinău, zice, suntem de acord să construim comunismul, dar în limba română. Și a construit-o, da. Revista este menționată de George Călinescu în monumentala sa istorie ca una de interes literar. El vorbește despre toate revistele din Basarabia,
care erau un număr de 65-66, eu am consultat la Biblioteca Academiei Române. Erau multe reviste, sate, aveau reviste, nu mai vorbim de învățători, de cenacluri, de chiar sanatoriile aveau reviste literare. Și eu am preluat în 2002 revista, a apărut așa cu anumite hiaturi, ca să zic așa, de finanțare. Am preluat-o acum, salvând de fapt faptul că nu ne-au mai finanțat cei de la Institutul Cultural Român, din simplu motiv că președintele numit acolo, anul trecut, a întors 4 milioane și jumătate de euro guvernului, că zice, nu avem nevoie de așa ceva. Acești 4 milioane jumate de euro, fiți atenți, nu e vorba de lei moldovenești, erau prevăzuți pentru finanțarea revistelor din românilor din afară. Și gata, cu asta s-a ales. Eu am salvat revista trecând-o sub egida celor două academii, Academia Română și Academia de la Chișinău. Și apare, slava Domnului, avem aici un volum considerabil, vă rog să colaborați. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnule academician, și vă rog să-mi îngăduiți să fac același gest de a vă înmâna medalia Maria Bogdan. Aici este, da, domnule? Da? Medalia este aici în interior, împreună cu cele mai frumoase gânduri ale noastre și revista Ateneu, pe care probabil ați primit-o, da? Probabil ați pus-o deja în mapă. O aveți, revista Ateneu. Trebuie să vă spun că domnul academician ne-a încredințat acum un articol despre Vasile Alexandri pentru revista Ateneu. Îi mulțumim și îi dorim viață lungă și condei spornic. Vreau să vă spun așa un cuvânt de laudă organizatorilor. Sunt și eu organizator al edițiilor Congresului Mondial al Mescologilor. Singurul congres care se face la Chișinău și centrul academic internațional este singurul în lume. Nu există așa ceva nicăieri, nici în România, nici în alte țări. Și slavă Domnului că Eminescu, și apropo și de Alexandrie, care câștigând acel premiu al Gentii Latine, trebuie promovat, fiindcă a fost cel care ne-a integrat în Europa, prin teatru, prin aceste premii, prin diplomația lui, da. Da, și Miorița, da, sigur că da. Da. Eu vă mulțumesc și vreau să vă spun că vă individuez prin această organizare exemplară. Vă mulțumim. E doar o provocare prezentarea revistei Literatura și Arta și o rog pe Doina Dabija să continue această prezentare a revistei. Vin eu cu un microfon acolo sau vă alăturați dumneavoastră grupului nostru, cum doriți, vă rog. Da? Bine. Onorată asistență, dragi prieteni, bună ziua și Hristos a înviat. Întrucât domnul academician a reușit deja să prezinte revista Literatura și Arta, a cărui redactor șef sunt de 3 ani, de când a murit tatăl meu. Vreau să vă comunic că Literatura și Arta are și o editură, care este editura pentru literatură și artă.
De când a decedat tatăl meu de acum 3 ani, încercăm să reedităm opera lui Nicolae Dabija și anul acesta am reușit să reedităm 3 cărți pe care aș vrea să vi le prezint. Mulți dintre dumneavoastră probabil că cunoașteți despre romanul tatălui meu, Tema pentru o acasă. Romanul a ajuns la a 14-a ediție, deci anul trecut s-au vândut 5.000 de exemplare și librăriile au rămas fără cărți și iată că am reeditat a 14-a ediție a acestui roman. E un roman pe care tatăl meu l-a scris pe patul de spital, dar care l-a avut în minte cu mult timp înainte de a-l scrie. Eu locuiam la București și tatăl meu venea la București și îmi povestea despre subiectul acestui roman și îl întrebam de ce nu îl așez pe hârtie. În 2007, menționez și data și luna, pentru că s-a întâmplat pe 7 iulie, luna 7-a, anul 2007, ora 7 seara, tatăl meu a căzut pe o stâncă. A stat în spital atunci mai mult de jumătate de an și a reușit să scrie această carte, ulterior spunându-mi că îi mulțumește lui Dumnezeu pentru acea întâmplare, pentru că astfel nu ar fi scris acest roman pe care îl consideră ca un dar de la Dumnezeu. Altă carte. Vă mulțumesc. Altă carte pe care am reeditat-o este o carte de nuvele. Prima dragoste este întotdeauna ultima. Sunt toate nuvelele tatălui meu, inclusiv ultima nuvelă pe care a scris-o pe patul de spital. E o carte de nuvele pentru toate vârstele, începând de la adolescenți până la maturi. Și un lucru pe care mi l-am propus a fost să reedităm Daceada. Daceada este un abecedar istoric pe care tatăl meu l-a scris împreună cu scriitorul Aurelian Silvestru în anii 90, tocmai cu gândul de a redeștepta românii noștri basarabeni. Această carte a fost obligatorie și în școlile din Republica Moldova, dar nu știu ce s-a întâmplat, pentru că după anul 92, cam așa, au fost retrase aceste manuale din școli. Și ultima carte pe care, de fapt nu e ultima, așa cum mi-a spus ieri cineva, vor mai fi și altele, dar ultima care am scos-o în aceste luni este cartea mea, La firul ierbii, volumul 2. E o carte de tablete și nuvele. Un lucru inedit este că atunci când urma să trimit această carte la tipografie, am găsit întâmplător într-o revistă un articol în care tatăl meu vorbea despre mine. Nu mi-a arătat niciodată acel articol. A fost o surpriză pentru mine tot ce a spus acolo și m-am gândit cumva că este ca o scrisoare de sus. Așa că am preferat să pun pe coperta a patra cuvântul tatălui meu, care sunt convinsă că cumva mă ajută și de acolo de dincolo, mă ajută și cu revista și cu lucrurile pe care le fac, dar până la urmă Dumnezeu cred că te ajută în toate lucrurile bune pe care vrei să le faci. Despre mine ce aș putea să vă mai spun? Eu am crescut într-o casă cu cărți și icoane. Tata, având o bibliotecă impresionantă, mi-a transmis dragostea pentru lectură și poezie, spunându-mi că un poet care nu scrie cu inima nu poate să scrie.
fiindcă anume acolo, în inimă, se ascunde frumosul. Îmi amintesc că prima poezie pe care am alcătuit-o a fost la vârsta de 5 ani, atunci când încă nu știam să scriu, așa că am mers în biroul tatălui meu și l-am rugat să o noteze el pentru mine. În acea perioadă grea pentru noi, românii din Masarabia, tatăl meu era foarte supărat pe rușii din Basarabia, care continuau să ne deznaționalizeze și voiau ca noi să ne uităm limba și istoria. De aceea, în momentele lui de supărare, îi numea câteodată pe acești ruși obraznici porci. Așa că, cum este și firesc, pentru că eram în preajma lui, prima mea poezie a sunat în felul următor: unde te întorci, nu mai porci. Această poezie a fost publicată pe prima pagină a revistei Flacăra, lui Adrian Păunescu, în 1986. Dar întrucât am știut încă din copilărie că suntem români, că istoria noastră este una românească, că Basarabia este pământ românesc, sigur că, fiind copil, mi s-a întâmplat să am multe discuții aprinse cu mulți dintre colegii mei, prietenii mei, care afirmau că sunt moldoveni sau chiar ruși, nici de cum, români. Eu încercam să-i conving că marii noștri scriitori, Mihai Eminescu, Vasile Alexandrie, Ion Creangă, nu sunt niște scriitori români, sunt scriitorii noștri, ai tuturor românilor. Se vede că în această lupta mea încă din copilărie, care e și firească, pentru că aveam acasă un tată naționalist, am convins pe mulți dintre colegii mei și mă bucur acest lucru, pentru că îmi amintesc că i-am văzut pe mulți dintre ei la 6 mai 1990 la Podul de Flori, unde au venit și ei acolo, unde am venit și eu cu părinții ca să fim frații cu frații împreună și pentru o zi să fim iarăși o țară. De la acel Pod de Flori au trecut 34 de ani și visul nostru de a realiza, de a înfăptui unirea nu s-a întâmplat, din păcate, dar mă bucur că prin evenimentele care au loc în țară ne putem totuși întâlni. Și sunt convinsă că prin noi, oamenii de cultură, care vin din Basarabia acasă, se va întoarce acasă și Basarabia. Eu vă mulțumesc! Să aveți toată încrederea, e o carte bună a doamnei Doina Dăbija, mai cu seamă că e cu prefața mea. Asta e de valoare. Da, da. O invităm din nou pe Doina Dăbija lângă noi pentru a-i oferi medalia Maria Bogdan și medalia Alexandrie și George Sion și o puteți citi în revista Flacăra lui Adrian Păunescu, da? Săptămâna aceasta am citit Tableta cu mare plăcere și vă dorim același condei spornic în continuare. Da. O să fac o precizare. Pentru timpul următor, continuăm cu prezentarea de reviste, maxim 5 minute, și apoi cei care vreți să vă prezentați cărțile, la fel 5 minute. Nu știm cât sunteți, că dacă am ști câți vor să-și prezinte cărți, am putea calcula, dacă nu trezim cu surprize, că trecem de ora 18 când trebuie să dăm premiile. Eu vă rog, cei care aveți, vă prezentați cărțile, pe scurt, că nu trebuie să vă povestiți cartea, doar ca să atrageți atenția și să-i faceți pe cei din sală și alții care vor auzi la televiziune să devină curioși,
și să caute cărți. Asta e de fapt scopul, ne putem apucăm să povestim cărțile, da? Continuăm cu prezentarea de reviste. Cine? Doamna Tăicuță, cu Spații Culturale. Dacă tot ați venit până aici, veniți la microfonul ăsta, da. Serios. Bună ziua pentru cei care nu mă cunosc. Mă numesc Valeria Manta Tăicuțu și sunt poetă, membră a filialei Bacău a Uniunii Scriitorilor. De asemenea, sunt redactor șef la revista Spații Culturale și regret faptul că nu vă pot arăta. Am adus câteva exemplare ieri, dar vă mărturisesc că le-am făcut cadou celor care chiar citesc. Mă bazez pe faptul că în sală, în acest moment, sunt foarte puține persoane care nu au văzut revista Spații Culturale măcar o dată. S-o vadă, nu neapărat să o citească. Cei mai mulți dintre dumneavoastră au și citit-o. Revista apare la Râmnicu Sărat de 17 ani. Primul număr a apărut cu ajutorul lui Radu Cârneci, Dumnezeu să-l odihnească, poet care ne-a fost alături în calitate de director de onoare al revistei până la urcarea lui la cer și mult după aceea. Până când va apărea revista, vă garantez că poetul Radu Cârneci va apărea pe copertă ca director de onoare al acestei reviste. Nu vreau să mă lungesc foarte mult, mai ales că revista este relativ cunoscută, circulă ca toate revistele sărace în aceste vremuri zgârcite când vine vorba de cultură, circulă deci și în online. O mai trimit și eu la vreo 2000 de persoane în PDF prin e-mail, o mai publică și secretarul de redacție, poeta Silvia Ioana Sofinetti, care este fiica noastră, o publică pe Facebook și pe alte rețele sociale, în așa fel încât cât de cât revista circulă, este cunoscută și nu ne interesează neapărat să fie cunoscută revista, cât să fie cunoscuți poeții, prozatorii, criticii literari, oamenii de cultură, cărturarii în general pe care îi promovăm. Acesta cred eu că este scopul unei reviste, să respecte și să promoveze cultura. Revista noastră este acum sponsorizată de Buzău, după ce vreo 2 ani am sponsorizat-o din buzunarele noastre de redactori, pentru că vremurile sunt grele și bani nu mai sunt la buget. Vreau să vă spun că avem 6-7, câteodată 8 pagini de revistă dedicate persoanelor, revistelor care ne sunt trimise. Deci avem prezentări de reviste. Spații Culturale este o revistă foarte generoasă cu revistele de cultură din țară. De asemenea, prezentăm pe câteva pagini cărțile care ni se trimit și avem grijă ca niciodată nicio carte trimisă la noi, la redacție, să nu rămână neprezentată. În privința colaboratorilor, avem colaboratori din toată țara, din toate zonele geografice, inclusiv de la Satu Mare. Îl avem pe poetul Radu Ulmeanu, cu care suntem într-o relație foarte bună, nu? La Satu Mare este. Sigur, așa. Ei, Radu Ulmeanu scoate Acolada la Satu Mare, o revistă cu care noi suntem în relații cordiale și de multe ori l-am publicat pe Radu Ulmeanu, am scris despre cărțile lui și acesta a fost doar așa un exemplu ca să mă dau mare față de domnul director al bibliotecii.
Avem, deci, colaboratori de marcă, foarte mulți sunt din filiala noastră, pentru că ținem la toți membrii filialei și în măsura în care ne-a fost cu putință, i-am publicat. Revista apare în format A4, pentru cei care nu știu, cu caracter de literă 11, numărul de pagini este până în 80, apare o dată la 2 luni din motive de buget și vă așteptăm în continuare cu materiale pe care să le publicăm. Ieri domnul Dănil m-a sărit și l-am înțeles de ce. Aveam o scurtă intervenție pe care o voi publica în spații culturale și nu vă spun decât atât, se referea la faptul că pe 9 aprilie s-au împlinit 174 de ani de la prima reprezentație a piesei Chirița în Iași sau Două fete și o nenacă. Și, mă rog, spuneam eu ceva acolo, o să vedeți ce am spus, ce aveam de spus atunci când veți citi numărul 94 al revistei Spații Culturale. Vă mulțumesc! Întoarceți-vă înapoi, doamna. Doamna Valeria Mantată-Icuțu. Vă rog. Exact. Da. Râmnicu Sărat, Mon Amour, Buzău, Mon Amour, cultura, cultura... Se pregătește Dan Persa. Dan Persa. Cu revista Ateneu. Mulțumim, doamna Tăicuțu. Revista Ateneu prezentată de redactorul Dan Persa. Hristos a înviat. Stimate doamne, stimați domni, o reverență pentru prezența dumneavoastră aici, pentru oaspetele nostru de onoare, domnul academician Mihai Cimpoi, domnul Teodor Ardelean. Vreau să vă fac doar o scurtă, sub 2 ore, prezentare sau îndemn la lectură. Glumesc, văd reacția celor din sală, mai ales ținând seama că suntem aici într-un efect de seră, care ne încălzește bine. Ce aș putea să vă recomand din revistă? O să încep așa chiar cu un articol care a fost scris în ultimul moment, chiar înainte de apariția revistei. Din cauza asta nici nu apare la sumar. E un articol scris de directoarea revistei, Carmen Mihalache, dansând pe culmea disperării, despre un spectacol după o piesă de un dramaturg rus, Alexandr Galin, Audiția numită. Iar ceva care cred că va atrage atenția și interesul pentru lectură este un interviu cu Nicolae Manulescu, in memoriam, care este consemnat de domnul Ioan Dănilă, care nu e prima dată când ne face surprize de genul acesta, niște interviuri luate în anii anteriori și nepublicate, le aduce în revista Ateneu. Deci, cred că va fi citit cu interes, nu? Aici, în sală, sunt foarte mulți colaboratori ai revistei. Domnul Fercu, de exemplu, este printre noi, chiar dacă acum nu-i cu noi, că a plecat la Vișoara, dar scrie despre Kant, 3 veacuri de la naștere, iar pe pagina din dreapta, Marius Manta scrie 300K. E oare ceva fi însemnând 300K? Pare un termen așa luat mai din zona asta tehnică sau audiovizualului sau internetului. De fapt, e tot 300 de ani de la nașterea lui Kant.
Și Ștefan Radu, secretarul general de redacție al revistei, scrie Reduta Manolescu despre întâlnirea sa cu Nicolae Manolescu, iar la Poesis, Brandy Baraș și Cristina Ștefan, Cristina Ștefan fiind iar o colaboratoare permanentă a noastră și un membru foarte, foarte activ al filialei, care aduce un sprijin important domnului Brăneanu, ocupându-se de partea aceasta legată de internet și a filialei și a revistei Plumb. Deci, Elena Ciobanu scrie despre bârfe teatrale elisabetane, deci despre tot teatrul acela din perioada numită elisabetană. Al colaborator al nostru, domnul Petre Isache, care tot printre noi, dar nu cu noi, în momentul ăsta, cred că și dumnealui plecat tot la Viișoara, în acest moment, care scrie despre un important scriitor al Bacăului, dramaturg și prozator, domnul Savin. Scrie de data aceasta despre dramaturgia sa, un text definitiv, Căderea, o piesă foarte cunoscută, celebră, a domnului Savin. Valeriu Șușnea scrie despre Tescani, un loc unde se întâlnesc mai ales artiștii plastici ai Bacăului, artiștii din Uniunea Artiștilor Plastici. Ce avem aici? Două pagini de revistă scrise de Marta Petreu, deci e o colaboratoare care nu este permanentă, dar sperăm să devină. Fizionomia culturii românești la Blaga, cu subtitlu Ortodoxia și lumea, Ortodoxia și transcendentul, Sofianicul, cum lucra Blaga, istoria noastră ca timp mioritic, matricea românească și influența realității. Deci, cred că iarăși e ceva care va interesa pe cititorii de reviste culturale, care totuși sunt, odată ce reviste apar peste tot. De exemplu, chiar în Bacău avem destul de multe reviste, pe lângă Ateneu e revista Plumb, care treptat, să zicem, că a devenit un fel de revistă a filialei Bacău, este realizată cu sprijinul membrilor filialei, mai ales și este foarte utilă nu doar pentru că reflectă ceea ce creează membrii filialei și prin faptul că e un fel de revistă de contact cu membrii filialei, între filială și membrii ei, că, pentru că nu toți locuiesc în Bacău, nu toți se pot informa, și atunci revista face astfel de oficii foarte importante în favoarea filialei. O altă revistă este 13+, al domnului Isachi, pe care l-am pomenit, mi se pare, deja, pe care o face singur. Există o revistă trimestrială foarte mare, făcută de Centrul Cultural Apostu, și nu știu dacă a mai scăpat vreo revistă, dar acestea sunt principalele reviste din Bacău. Deci avem ceva. Unii spun că ne concurăm între noi, eu n-aș spune că ne concurăm, ne completăm. Violeta Savu, colega mea de redacție, poetă, scrie Infracțiunii în lumea artei, este despre un thriller polițist. Iarăși ceva
care mie mi se pare interesant. Liviu Franga, o fată scria într-un parc pe o bancă. Și tot între colaboratorii permanenți, domnul Gheorghe Iorga, care era aici, adineaori, nu știu dacă mai este, scrie despre domnia sa la personalități băcăoane, un alt colaborator de-a nostru permanent, domnul Cornel Simion Galben, care a făcut lucruri foarte importante pentru Bacău, e autorul unor dicționare extraordinare de personalități culturale, istorice, pe lângă faptul că este un poet foarte important și membru al filialei. E și istorie, Ion Fercu scrie pe lângă articolul despre Kant, despre 300 de ani de la nașterea lui Kant, Prejudecățile, Infern și provocare eternă, e al 47-lea episod. Am mai avut un serial despre Dostoievski, tot așa, în foarte multe episoade la un moment dat, între timp a apărut cartea, acum e din nou cu un alt serial care va deveni și el la un moment dat carte. Și în final, Leo Budnaru, unde avem o pagină meridiană numită, cu fie cu autori din străinătate traduși în limba română și prezentați, dar Leo Budnaru scrie despre Florența, la Florența, ghidați de Vasile Alexandri, deci cumva se potrivește exact și temei noastre de astăzi. Vă mulțumesc. Cam atât. O să rog pe domnul profesor George Puiu. Aveți, domn profesor? Am înțeles că vreți prezentați o revistă, da? Păi haideți, vă rog. Da. După ce... Doctor Alin Boba, împreună cu
eveniment la care imnul de stat a fost cântat de afară. Și în sufletul nostru ne-a tremurat acest cântec, altfel decât îl auzim noi cu diverse evenimente. Vă mulțumesc numai mult! Domn profesor, s-a dat mie sarcina să vă dau această medalie cu Maria Bogdan. Să vă mulțumim. Da, mai e cineva care vrea? Mai e cineva care ar prezenta vreo revistă? Dacă nu, să prezint și eu pe scurt, tot așa, dar scurt, revista Plumb. Revistă care apare, stau să mă duc. Revista apare sub egida Uniunii Scriitorilor. Noi considerăm că revista noastră de suflet a Uniunii, filiala Baca Uniunii Scriitorilor. Anul acesta face 20 de ani de la apariție. A fost un început ca un joc, dacă vreți, făcut de Ion Prăjișteanu, Petre Scutelnicu, Dumnezeu să-l ierte, Nicolae Mihai și sub senatul. La început o făceam la copiator, apărea o dată pe trimestru într-un număr redus, vă dați seama, timp de 2 ani, din 2006 a intrat în serie tipărit lunar, a reușit să găsim finanțare, că totdeauna știți, problema revistă este finanțare. Nu să vă spun decât că în acest număr din aprilie, pentru că cel din mai e deocamdată la tipar, ne-am fi dorit să apară, să vă dăruim astăzi, o să citesc doar câteva titluri scurte. Un personaj care cunoaște bine legile ficțiunii de Constantin Dram, profesor de Laș, care este și președintele Colegiului Redacțional. Mircea Ivănescu sau O viață sfârșiată de vreme, de Livia Ciupercu. Nuntita Evă sau Scurt tratat despre dragoste, întrebuințarea timpului, înțeles ca prezent continuu de Lucian Strochi. Poeși prozător Ion Țicalo. Fițe, vis-a-vis de fițe, de Loredana Pleșca. Și o surpriză, un interviu, scrisul meu, exercițiu de conștiință, luat de către Virginia Mateiaș, editura Morgana, Montreal 2024, și spune așa: sunt puțini scriitori contemporani care creează opere literare în paralel cu desfășurarea evenimentelor care marchează societatea. Ecaterina Petrescu Botonce, poate o știți, poate nu știți, poate ați auzit de ea, este unul dintre ei. Dincolo de dimineți, subiectul este războiul din Ucraina, iar în cartea cu titlul Numele meu este tu, care am citit-o și mai foarte mult, scriitoarea redea tensiunea creată în viața individuală și socială pe timpul pandemiei COVID-19. Și undeva mai spune o chestie frumoasă și vreau să o amintesc. Eu nu am crescut în comunism. Eu am crescut într-o familie minunată, înconjurată de multă afecțiune și stare de libertate totală. Părinții mei mi-au însuflat multă încredere în potențialul meu intelectual și moral, nu am cunoscut pedepse, constrângeri. M-am născut și am crescut într-un București plin de farmic, într-un cartier extrem de civilizat, cu oameni care se respectau și își vorbeau cu căldură și sinceritate. Deși erau de toate categoriile sociale. V-am făcut această intrare în acest interviu a colegii noastre, doamna Ecaterina Petrescu, care vă rog să o aplaudați că merită. Noi am distribuit ieri revista noastră, să vă mai prezint, ce mai mulți o știți, o primiți și acasă, continuăm să sperăm că vom mai găsi finanțare în continuare și să facem acest schimb, cum spunea domnul academician, de revistă. Nu îndoiți ca să vedeți încă o dată prima pagină din revista Plumb. Am uitat să mai citesc ceva, da. Prin templul culturii române și prin altarul literaturii noastre se face tot mai fric și mai pustiu. O generație de aur care și-a marcat cu succes epoca și-a predat ștafeta tinerii generații. Ne se face tot mai dor de corifeii Eugen Simion, Alex Ștefănescu, Nicolae Manulescu, o triadă generatoare de cultură de înaltă ținută mai bine de jumătate de veac. Dumnezeu să-i odihnească în pace. Domnule președinte, chiar ne-ați lăsat orfani. Vă asigurăm că vă vom purta cu evlavie și recunoștință în sufletele și inimile noastre. Este omagiu adus
Nicolae Manolescu, fost un nostru președinte. Vă mulțumesc. E o fotografie pe care n-am mai văzut-o în altă parte, Nicolae Manolescu, privind spre Neant. Sigur că da. Da. Da, de la Baia Mare ne-a venit o revistă, deocamdată în două numere, da? Rog pe Gabriel Stan să le prezinte, este redactor al revistei Biblioteca Septentrionalis. Mulțumesc frumos, Hristos a înviat. Mă numesc Gabriel Stan, sunt redactor și tehnoredactor al revistei Biblioteca Septentrionalis, care arată în felul ăsta. Revista are 31 de ani de apariție neîntreruptă, în format tipărit. A început ca o broșură de 30-40 de pagini și a ajuns la 170-180 de pagini, așa cum o vedeți acum. Avem mulți colaboratori de vază din toată țara. Am avut onoarea și plăcerea să cunosc doi dintre ei aici de față, pe domnii Mihai Botez, stâncarul aici de față, și pe domnul Ion Fercu, care absentează momentan. Redactorul șef al revistei este conferențiarul universitar dr. Florian Roatiș, căruia îi se datorează aceste colaborări cu personalități din întreaga țară. Revista are apariție semestrială, apare un număr în iunie și un număr în decembrie. Numărul din vară este un pic mai luminos, așa mai frumos colorat, iar cel din iarnă este un pic mai sobru, mai închis la culoare. Cam atât. Mulțumesc mult! Bine, Gabriel, nu pleca, pentru că ți se cuvine de asemenea o medalie Maria Bogdan și o medalie Alexandru și George Sion. Trebuie să vă spun că Gabriel este, dacă deschideți internetul, este inginerul de la bibliotecă. Este un interviu, este o raritate în peisajul românesc de om dedicat în totalitate cărții și fenomenului cultural, iar limbii române de asemenea. Felicitări! Da. O să spargem gheața cu prezentări de cărți cu domnul Cornel Galben și cei care mai aveți și vreți să vă prezentați cărți, vă rog să vă pregătiți în așa fel să nu pierdem timp să ajungem la microfon. Vă rog! Că vrem la... Sincer vă spun, după acum, la 17:40 să luăm o pauză, ca la ora 18 să intrăm cu ultima parte de ziua de azi cu decernarea premiilor. Hristos a înviat, vă spun și eu. Eu am adus cartea ca să o dau la câțiva colegi. Dar e bine să vă spun două, trei cuvinte despre ea. Lecturi aleatorii, al șaselea volum. Am început o serie de la prima apariție și până acum sunt 300 de cronici publicate despre poeți, în primul rând, dar și despre prozatori, eseiști, oameni de artă, cărțile lor care au apărut și a avut încrederea să mi le dăruiască și la rândul meu am încercat să le prezint celor interesați. Din păcate, acest al șaselea volum, care se ocupă doar de poeți, este și ultimul. Ultimul pentru că am renunțat la cronica, la recenzia de poezie, așa cum anunță și editorul. Dar asta nu înseamnă că nu voi citi cărțile de poezie pe care le primesc, dar voi scrie doar în jurnalele mele impresiile de călătorie și când jurnalele vor fi publicate, o să aveți bucuria să aflați ce mai gândesc despre poeți și poezie. Timpul, ca mai pentru toată lumea, se scurtează, mai ales pentru cei care mai au și o barbă albă, dar rămân aproape de autor, rămân aproape de scriitor, rămân aproape de reviste și prezentarea literaturii și arta mi-a adus aminte că
Încă din prin anii 1987 aveam abonament la revistă, o primeam la Bacău și am făcut primele translații din litera chirilică în română și am publicat, cred că pe Liviu Damian, printre primii în România, a apărut în Luceafărul, după aceea Grigore Vieru, ce-am mai găsit eu, Leonida Lari, ce-mi plăcea la momentul acela. Sunt niște ani frumoși și cu revistele care au fost prezentate, de asemenea sunt aproape de ele, la unele colaborez. Vă doresc tuturor să aveți parte de momente frumoase și har în fondei. Are să pregătească doamna Furcoiu, Ionica Furcoiu, cu literatură pentru copii. Și noi am fost copii și cred că e bine, sunt mai copilării din când în când, așa să trăim. Vă rog, aici. Da. Aviz amatorilor care mai aveți și vreți să prezentați, ne spuneți în timp. Hristos a înviat. A înviat pentru noi, s-a răstignit pentru noi. Sunt Victoria Furcoiu și scriu cărți pentru copii. Sunt foarte onorată că mă aflu într-un edificiu cultural cum este acesta al Bibliotecii Radu Rosetti din Onești și am, curioasă cum e firea, o întrebare intrinsecă. Ce ar fi făcut omenirea fără o bibliotecă? Acest nemuritor așezământ ce ține aprinsă peste ani făclia, culturii slujitor rămână sfânt, să-i ducă mai departe măreția. Sunt niște versuri pe care le-am scris de dragul bibliotecii, făcând parte dintr-o generație, ca mulți cei din generația mea, care am crescut cu ajutorul bibliotecii, pentru că nu ne permiteam să avem acasă o bibliotecă personală. Și de aceea, în întâlnirile mele cu copii, întotdeauna îi sfătuiesc și le spun așa. Îndemn pentru fiecare. Caută să găsești poteca spre cultură și învățare, vizitând biblioteca. Acum să trec la cea mai recentă carte editată din colecția mea Scrieri pentru copii de la bunica, intitulată Pățaniile motanului Muesli. Este o carte pe care am scris-o la sugestia nepoților noștri care m-au rugat să scriu despre personaje din curtea noastră, să scriu povești pe care nu le-a mai scris nimeni. Și dacă din aceste povești copiii pot învăța ceva, bucuria mea este cu atât mai mare. Dacă ar fi aici și copiii în sală, eu le-aș spune o poveste întreagă din această carte și le-aș pune la sfârșit o întrebare, adică i-aș ruga să-mi spună ce proverbe românești se desprind din pățania respectivă a motanului Muesli și să-i dăruiesc o carte aceluia care găsește răspunsul. Dar nu sunt copii aici și mă mulțumesc să vă spun o întâmplare pe care am trăit-o foarte recent la Târgu de Carte de la Alba Iulia, când la prezentarea mea, în cadrul evenimentului pe care l-am susținut acolo, le-am spus copiilor cine sunt, că scriu cărți pentru copii, în colecția mea se intitulează Scrieri pentru copii de la bunica. Am zis, de ce pentru copii? Pentru că voi sunteți foarte importanți pentru noi. De ce de la bunica? Și ca să le trezesc un pic interesul, am întrebat, de ce credeți voi că de la bunica? Și ei tăceau. Și atunci am dat microfonul primei fetițe care era la îndemână, cred că nu avea 4 sau 5 anișori cel mult, care mi-a dat un răspuns nu doar foarte înțelept, ci și extrem, extrem de sincer și curat. A spus, poveștile vin de la bunica pentru că părinții noștri, mama și tata, sunt mereu foarte ocupați. Da, dar este un răspuns care sună puțin și a tristețe. Și acest răspuns se potrivește mănușă cu poezia pe care o am eu pe coperta 4, pe fața 4 a copertei acestei cărți, Pățaniile motanului Muesli.
în care am exprimat o dorință a copilului contemporan. Copilul contemporan nu mai este cum eram noi, că ne mulțumeam cu ce ni se oferea. Ei vor mai multă iubire, mai multă atenție, mai mult să stăm lângă ei. Și am zis așa, eu sunt copilul vostru, dragi părinți, și știu că vreți să mă ajutați să cresc. Vă ajut să mă ajutați, vă spun să știți că vreau să cresc, să mă înalț, să strălucesc. Și aș vrea mereu să râdem împreună, să putem face din orice nimic prilej de mici distracții, voie bună și multe alte aș mai avea să zic. Dacă așa ați avea mai mult timp pentru mine, viața care de sus ne-a fost lăsată, cu clipe calde, pline de iubire, ar fi mai liniștită, minunată. Lăsați tumultul vieții să rămână în urmă, părăsit, destul că este, pentru a avea toți noaptea cât mai bună. Vă rog, citiți-mi seara o poveste. Și dacă... Mulțumesc! Haide, da. Va rândui bunul Dumnezeu unui număr cât mai mare de copii să asculte poveștile din cartea Pățaniile Motanului Miusli și să învețe ceva din ele, bucuria mea va fi enormă. Pentru că îmi doresc ca scrierile mele să fie un motiv de stimulare a interesului pentru lectură și de stimularea a dragostei față de poezie, pentru că eu tot ce am scris aici, am scris în versuri și în toată colecția mea, toate sunt povești în versuri. Să închei cu un citat din marele om, marele scriitor, marele om de cultură, Nicolae Dabija, care a spus, mă bucur de dumneavoastră ca un zid de o fereastră. Vă mulțumesc! Domnule Prucoiu, aveți o medalie aici. Domnul Prucoiu a rostit mai înainte o sintagmă, stimularea interesului... Mă auziți? Da, stimularea interesului pentru lectură. Puteți aici. Da, aici. Vorbeam de sintagma stimularea interesului pentru lectură. Vă rog să nu renunțăm la acel T de după S. Așadar, nu simularea interesului pentru lectură. Da, da. Vă mulțumesc foarte mult, sunt emoționată, onorată și mulțumesc tuturor. Mulțumesc. Mulțumim și noi. Urmează domnul Nicolae Tăicuțu. Mergem din Covasna la Râmnicu Sărat și pe urmă să ne întoarcem, vedem noi, cred că la Bârlad. Încercați să vă încadrați în cele 5 minute. Că... În sfârșit, numele a fost ajuns din urmă de vârstă la mine. Deci, Nicolae Tăicuțu. Am iubit și m-a iubit pământul. De aceea am ajuns geolog și am reușit să vorbesc cu pietrele, să le înțeleg și de aceea vorbesc foarte puțin. Dar, în afară de pietre care sunt roci, tot roci sunt și cernoziomul, nisipurile și argilele din câmpia română. Se spune că sunt poetul câmpiei. Așa este. Pentru că m-am născut acolo și viața m-a făcut să mă port tot prin câmpie. Ca și hidrogeolog, mă rog. Această carte, Palimpsest, este așa cum spunea și Valerie, pardon, nu spunea ea, făcea aluzie la faptul că una din fiicele noastre ne ajută la, adică este secretar de redacție la revista Spații Culturale.
Eu vă spun că această carte a mea are, e tot așa, în familie făcută, cumva. Redactor de carte, prima fică. Copertă, care e neagră, domnul Ardelean, nu-i verde, e cernoziob. Deci, coperta a doua fică. Tehnoredactare, un vărdel meu. Sponsori, un fost coleg de la Apele Române și un nepot. Deci, e clar că nu am avut, lucrând la stat, la Apele Române, am avut un salariu extraordinar, de mic. Așa. Și atunci am apelat la sponsori. Și am fost pentru că am știut să colaborez cu ei, să vorbesc frumos cu ei și să le explic despre ce-i vorba. Am fost sponsorizat la aproape 20 de cărți pe care le-am scos. Da. Deci, tot despre câmpie e vorba, despre sat și oamenii satului. Și atunci, ca să fiu, așa cum mi-a cerut domnul președinte scurt, o să dau citire unui fragment din poezia Palimpsest 1. Adesea, revin și eu în sat, mă alătur generației mele și acolo, într-un colț, netezesc cu dosul palmei locul și îmi scriu poemul. Mulțumesc! Am spus că ne oprim la Bârlad, după care o să mergem la Buzău. Doamna Dorina Stoică. Hristos a înviat. La ivitul zorilor bat clopotele în coasta tăcerii. Hristos a înviat, a înviat, a înviat, sunt vie. Parcă și înviată, mai vie și mai înviată decât ieri, mai cu moartea premoarte călcând, fără grija zilei de mâine, fără greutatea zilei de azi, fără povara zilelor. Las totul în voia lui Dumnezeu, ce stă pitit în icoane, iar eu, pitită în umbra mea, mă ascund de mine într-un colț de biserică. Ce spun cei din jur despre mine? Ea e Dorina, cea mai mică poetă din familia ei, de pe strada ei, din orașul ei, din țara sa, din lume, din univers. Atât de mică încât unii nici măcar n-au ochi să o vadă. Într-o zi va muri. Și cei din jur vor spune, nu a scris nimic, ce-o fi avut cu femeia aceasta? Ce spun eu despre mine? Eu sunt un surâs și o mânie, când de vioară sunt și încă sunt ciocârlie. Sunt cântec molcom, poezie, sunt om trecător pe pământ, mă înalț prin cuvânt. Scrierile mele sunt cu tentă religioase sau cu tentă religioasă. Cărțile mele de poezie deschid ferestre spre cer. Coperțile celor două cărți publicate în 2022 și 2023 ilustrează aceasta pe fereastră, pe copertă. Anul trecut am publicat două cărți, o carte de poezie și una de proză. Cartea Ferestre în ziduri, rezultată în urma unui concurs de manuscrise, a primit premiul Nicolae Dabija, iar cealaltă, Minunea credinței, publicată la editura Econ, este deja la al treilea tiraj, s-a vândut bine pe la târguri de carte și o puteți găsi pe site-uri, pe librăria virtuală și în librării. Atât.
Buzăul așteptăm, că nu și Buzău e din, din țara românească. De la Buzău am spus că mergem, am spus unde mergem? Nu, mergem la Bacău, nu? Și Bacău e acolo, cu Silvia Miller și o să încheiem la Unești cu doamna Gârmace, Daniela Gârmace. Mulțumesc. Doamna Gina Zaharia. Hristos a înviat, mă bucur că sunt astăzi cu dumneavoastră aici la acest frumos eveniment și mulțumesc domnului președinte Brăneanu pentru invitație. Acesta este cel mai recent volum al meu, Anic se numește, este numele meu în oglindă, deci mă numesc Gina Zaharia, sunt din Buzău, sunt membra Uniunii Scriitorilor Filiala Bacău. Este cel, așa cum am spus, este cel mai recent volum al meu. Majoritatea volumelor sunt de dragoste, așadar și acesta este unul de dragoste. Sunt autoarea 20 de volume, de cărți de poezie, literatură pentru copii, romane polițiste, romane de dragoste. Urmează încă un roman de dragoste și pregătită pentru tipar, Călătorii deraiate. Am să vă citesc un poem din acest volum pentru cei care nu cunosc poezia mea. Nopțile noastre sunt la fel. Nopțile noastre sunt la fel ca vinul vechi, într-un pahar spar la beție. Așa mi-ai spus înainte de a face o piruietă asemenea marilor dansatori la flacăra felinarelor. Atunci ai aflat că te strigam, vocea mea se agăța de salcâm goi și se făcea noapte. Și turme de miei înconjurau casa în care întrăisem povestea noastră de dragoste, povestea unor necunoscuți. Iar toate fântânile se vorbiseră să adape un timp despre care nu știam că încape într-o cutie de chibrituri. Așa a fost. Și mai erau niște trepte, atât de mici că niciodată n-am ajuns pe podium, niciodată n-am privit dincolo de perdeaua plină de fum și roasă de moli, înainte de a da vieții fluturi de toate culorile. Am prins și noi câțiva, dar i-am scăpat printre degete ca niște copii derutați. Mai târziu ne-am tresit în trăsuri, prea mult zgomot am zis, și nicio stație care să ne arate răsăritul, goneam caii noștri de suflet, caii sălbatici, de câte ori i-am hrănit pe ascuns și de câte ori i-am luat la păscut pe câmpiile Elize, nu mai știm. Dar ne-au rămas potcoavele care scânteiază pe lună plină și transformă praful în boabe de aur. Altfel, cum ne-am fi descurcat să ajungem mai mereu în același loc și la aceeași oră? Mulțumesc! Rugăm Bacău să vină în apropiere aici să prezinte. E vorba de poeta noastră, Silvia Miller. Tânără și plină de talent. Tânără pensionară. Hristos a înviat, cu bucurie tuturor. Sunt Silvia Miller, cum v-a spus și domnul Brăneanu. Cu bucurie am constatat că anul acesta împlinesc 10 ani de când sunt membră a USR filiala Bacău și pentru moment am 4 volume publicate. La mine cărțile sunt cărți de autor pentru că atât textul cât și ilustrația și ideea de copertă mi-aparțin, inclusiv tehnoredactarea, cum o facem deja mulți dintre noi. Cartea Mezina mea, Amare pentru un amic, este apărută pe 13 mai în anii pandemiei, dar pe 13 mai este ziua dorului la români. Așa că, îndrăgostită fiind de dor, așa cum și dumneavoastră simțiți dorul adânc și cum s-a vorbit zilele astea și se va mai vorbi în continuare despre fie de dorul de țară, de străbun, de rădăcini, fie de dorul de frumos, de artă, de cultură în general, cu voia dumneavoastră o să vă citesc o poezie cu dor. De-aș fi cânt, aș fi hore. Doar în limbați de român dorul și-a făcut cetate. Chiar de-ai ști limbele toate și te-ai duce hăt departe, rădăcină nu ai frate, inima ți-e jumătate. Bani să ai pe săturate, împlinirea ți-e efemeră, te amăgește. O himeră locuindă-ți casa goală, dor de stat cu capul în poală, să miroase a fân
cosit, să iubești, să fii iubit, să te pierzi în lan de grâu, sufletul să n-aibă frâu, inima să-ți fie întreagă, viața să-ți devină dragă. Doar în limba-ți de român, dorul și-a făcut cetate și tihna-i pe săturate, că ți-a stâmperi inima cât ești viu cu o horea. Vă mulțumesc frumos! O să rog pe doamna Gârmacea, localnic de aici la Onești, membre la filiala Galați, la Brașov. A fost la noi, dar așa a fost să fie, să ajungă la Brașov. Știi? E cam povestea asta, aia, unde dai și unde crapă. Cam așa s-a întâmplat și aici. Ajung la Bacău, dar ajung la Brașov, ca și doamna Ecaterina, de fapt, atunci care ajung tot la Bacău, dar ajuns la Pitești. Asta e. O să mai fie încă doi prezentatori, dar tot scurt, Doru Ciucescu, viitorul nostru președinte a Uniunii Scriitorilor, și cu domnul Moscu de la Broscuțeni, Homoce. Da. Hristos a înviat! Vă prezint astăzi cu mare bucurie, mare plăcere, o colecție pe care am început-o la editura didactică Publishing House și care se numește Biografii. Doamna editor Florentina Ion mi-a propus să realizăm această colecție care să prezinte publicului român, cititor din ce în ce mai grăbit și mai puțin aplecat spre lucruri profunde, să prezentăm într-un mod inedit biografiile marilor scriitori români. Am început cu Mihai Eminescu și am inaugurat așa numitul concept de biografie de atmosferă, pentru că noi ne-am gândit ca demersul didactic să valorifice foarte mult arhivele din muzee, din case memoriale și chiar arhivele statului. N-am gândit cartea decât într-o perioadă în care era destul de greu să o lucrăm, pentru că era pandemie, dar am vrut să aducem cât mai aproape aspecte legate și de epocă, într-un mod mult mai facil. Am folosit textul multimodal. Se pare că acest demers editorial a fost foarte bine gândit, pentru că în Scrisul Românesc, domnul Constantin Cubleșan a dedicat o pagină acestei cărți și ca atare am continuat cu Ion Luca Caragiale, de data aceasta în partea care privește textul multimodal, am făcut o istorie a teatrului în patru pagini și o să-l puteți recunoaște aici pe Vasile Alexandrii și contribuția lui cu privire la teatru. Continuăm cu Ciprian Porumbescu. Anul trecut m-am bucurat să colaborez pentru această carte cu familia, cu descendenții lui Ciprian Porumbescu. Și pentru că fiecare carte din această colecție are la sfârșit o broșură cu opera, ceva din opera scriitorului, de data aceasta am vrut ca Ciprian Porumbescu să fie ascultat și am inserat coduri QR, astfel încât cartea a devenit un produs multimedia. Familia mi-a furnizat partituri, mi-a furnizat fotografii și m-am îmbogățit sufletește. În noiembrie am lansat ultima carte, e vorba de Ion Creangă, și aici avem o carte, tot așa, biografie de atmosferă,
pentru că el era învățător la textul multimodal Apare o istorie a învățământului și pentru cine citește cu atenție, vede că învățământul rămâne și astăzi în aceleași căutări, la fel ca în secolul al XIX-lea. Pe 1 iunie urmează cea de-a cincea carte în această colecție. Lansarea va fi la Bookfest. E vorba de viața și creația lui Petre Ispirescu. Iar pentru noiembrie va fi Vasile Alexandri. Trebuia să apară Alexandria acum, însă din probleme legate de iconografie și de realizarea grafică a cărții, am inversat aparițiile, așa că la ediția următoare sper să vă pot prezenta și biografia Vasile Alexandri. Vă mulțumesc! Mulțumim tare mult! Rog acum să vină globtrotterul nostru, viitorul candidat la președinția Uniunii. Na. Eu îi urez succes, că nu pot să ne urez succes, deci o să iasă. Nu? Domnul Ciucescu. Dar vă rog scurt, ca să putem intra și în timpul de pauză. Vă rog. Se pregătește domnul Marimoscu. De la Broscuțeni, la Homocea, celebra Homocea. Ceea ce vedeți aici este, eu numesc poliptic livresc, sunt coperțile 1 la cele 36 de cărți de călătorie pe care le-am scris. Este un record mondial. Jules Verne a scris 54 de cărți de călătorie, dar nu a călătorit. Eu am și călătorit. Deoarece eu călătoresc foarte mult, în prezent am călătorit în 117 țări. Chiar pe 22 mai, deci luna asta, voi pleca în Guatemala, Nicaragua și El Salvador, astfel încât din cele 36 de cărți n-am reușit, au coincis lansările, deci posibilități de lansare, astfel încât acum ne-au rămas 15 cărți nelansate. Eu mă voi opri doar la una, periplu cu trenul a unui candidat la conducerea Uniunii Scriitorilor din România. Așa cum a menționat și domnul președinte al filialei, m-am înscris încă o dată pentru a candida la această înaltă funcție. Am înțeles că s-au mai înscris Simona Vasilache și Varujan Vosganian. Nu vreau să vorbesc mai mult, doar că am două priorități importante în literatura română. Sunt primul scriitor călător în 7 continente din literatură, deoarece am călătorit în toate cele 7 continente și am cel puțin o carte despre fiecare continent. Și de asemenea, sunt primul scriitor survolător al Pământului, deci sunt primul român care a survolat Pământul cu avioane de linie și a scris și o carte. Despre candidatura mea, eu am în primul rând curaj. Nu-mi lipsește curajul, că doar așa am putut să merg și inclusiv în Papua Noua Guinee, unde cu 2 luni înainte, 2 nepoți își mâncaseră bunica. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Vă dați seama cât curaj îi trebuie lui Varujan Vosganian să scandeze împotriva lui Doru Ciucescu? Vă dați seama. Nu știu cum a îndrăznit Varujan să candideze împotriva lui Doru Ciucescu. Eu chiar am să-l întreb vinerea viitoare la cabaret Ibraileanu de la Roman. Cum de-a îndrăznit? Vă rog, domnul Moscu Marin. Băcăuan de origine, născut la izvorul Berheciu, îi spunea înainte gloduri, da, spunea. Gloduri. Și acum mai sunt gloduri, da, pe dealuri. Nu, sunt, e asfaltat acum. Da, așa este. Vreau să vă spun că cea mai mare realizare a mea, care n-a depins de mine, este faptul că la Comana, la podul Sărutului,
o poezie de-a mea este trecută pe un statui din asta, cum să zic eu, un pedestal cu numele meu, totul. Nu face cât fac toate cărțile care le-am publicat. De asemenea, vreau să mulțumesc revistei Plumb, domnul Prăjișteanu, domnului director, președinte a filialei, pentru faptul că chiar luna aceasta m-a publicat în Plumb. Eu am luat de acolo și am pus pe Facebook. Legat de dragostea față de partenerile noastre, am scris și o poezie mică, pentru că contul Facebook mi-a fost spart, și o doamnă de la Reșița mi-a recuperat vreo 300 de poezii. Una din poezii poartă numele Două porții. Mi-am luat două porții din surâsul tău dăruit, buchet din lacrima vieții, în palma iubirii înflorind. Mi-am luat două porții și aș fi luat puzdere de timp de nu mă depista singurătatea la sânii tăi de stele înflorind. Mulțumesc! O să încheiem și totul, vă promit că încheiem cu doamna Botoncea, dar aș vrea să, în revista Plumb din aprilie, următorii scriitori au fost din filiala noastră, au fost sărbătoriți: Viorel Savin, Victor Mitocaru, Gheorghe Iorga și Doru Ciucescu. Le zicem la mulți ani, cu sănătate multe și cărți bune. Vă mulțumim! O să spun și eu Hristos a înviat. Vin la filiala Bacău, aproape la tot ce se organizează aici, cu foarte multă dragoste. Eu mă numesc Ecaterina Petrescu Botoncea, sunt din Târgoviște și țin de filiala Pitești. La mine la Pitești, de fapt la Târgoviște, unde există mai multe evenimente decât la Târgoviște, decât la Pitești, întâlnesc foarte multe persoane spirituale. Dar vă spun cu toată sinceritatea că doar aici îl găsesc pe Dumnezeu. Și nu vreau să credeți că spun un lucru mare sau că vreau să folosesc cuvinte bombastice. Asta simt și îi mulțumesc mult domnului Brăneanu că mă invită și mă lasă să și vorbesc. Pentru că prezentările de carte se termină cu mine, o să vă citesc o poezie care cumva încheagă acest eveniment. Aparține ultimului meu volum de versuri care se numește Scrisorile toamnei. Ce noapte stingheră, ceaslov îmbrăcat în coperți argintii și infinite pagini pe care le răsfoiesc la lumina propriilor mei ochi afundați în orbite și în haloul lunii alerg, urc, cobor, între tulnic și clopot, ascult fiecare cuvânt, e un spirit, alb sau negru, după coaja copacului din care am fost decupați, noi credem că suntem oameni, dar nu suntem decât povești pe care ni le-a scris cineva și pe care le citim cu voce tare, o pitia îndepărtată, o preoteasă ne-a zărit lumini între stele și ne-a împletit în imagini așa cum numai un oracol o poate face, iar noi ne încarnăm supuși. Din iubiri nepricepute și călătorim dulce fotosinteză a fiecărei zile, somnambuli într-o lume pe care nu o vedem și nu o înțelegem, doar câteodată imaginația prinde ființă și ne trezim, a trezie, fascinați în lumini nevăzute
ale iubirii lui Dumnezeu. Suflete în sufletul universului, unde deslușim lucid adevărul. Mulțumesc! Da, mulțumim tuturor celor care și-au prezentat cărți sau ce. Da, mai este domnul Danilă, vrea să prezinte o revistă. Și încheiem cu asta chiar încheiem, după care luăm o pauză. Aici alături avem acolo niște uscături, cum le zic eu, au un pahar de apă, o cafea, și ne vedem pe la 18:05 minute, cel târziu, din nou aici, la ultimul eveniment din această zi, în afară de cel de la cină, de la cina noastră, tovărășească, așa, ultimul eveniment, decernarea premiilor pentru anul acesta, manifestării internaționale, culturale, Vasile Alexandrie. Vă rog, domn profesor. Da, sunt obligat să vă prezint o revistă care arată superb, da? Sunteți de acord cu mine? Se numește Cronica Timpului, are numărul 100, este număr de colecție, este revista Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România și mi face plăcere să găsesc la pagina, nu aceasta, nu, mai în interior, o pagină semnată de Maria Dohotaru, nimeni altcineva decât directoarea editurii Magic Print și a tipografiei Magic Print, care semnează o pagină întreagă despre Onești. A dispărut? N-a dispărut. O găsim imediat, am și găsit-o. Are titlul, atenție, Onești și începuturile regalității orientale. Iată, un articol semnat de Maria Dohotaru într-un număr antologic, numărul 100, din revista Cronica Timpului, iar aici este jos fotografie înfățișând-o pe Doina Davija, care deja zâmbește, v-ați recunoscut, da? Și cu numărul din un număr anterior din aceeași revistă. Și totodată să amintesc despre revista 13 Plus a neobositului Petre Isachi, dansando aici de față în colectivul de redacție o revistă care cultivă eseul și este într-o actualitate de invidiat. Vă mulțumesc! Nu-i dați că nu merită. Ne-a ținut așa în... Înainte de a ieși în pauză, o să vă rog, am 20-26 de cărți, aceasta George Bacovia, Stanțe Burghezie. Este o carte făcută de către Ovidiu, poetul nostru Ovidiu Genaro, a apărut în 2000, iar noi am reeditat-o în cadrul Toamnei Bacovieni din 2017. Așa că este scris holograf și desenul lui George Bacovia, originale. Bine, da? Deci, pauză și ne vedem la 10:00.